Unul dintre primele momente în care ar trebui să te prezinți la oftalmolog ar fi apariția durerilor de cap fără cauză. Te trezești cu dureri de cap din senin. Nu au cauză. Nu ai stat în minunatul curent românesc sau nu ai stat foarte mult cu ochii în calculator sau ai stat foarte mult cu ochii în calculator. Indiferent de situație, dacă ți-au apărut niște dureri de cap ce nu cedează sau continuă să fie constante, o să te rog frumos să te prezinți la un consult oftalmologic. Cauza acelor dureri de cap poate fi și una de cauză oftalmologică. Diferențe de dioptrii, un ochi necorectat și așa mai departe. Te aștept la un consult. Al doilea motiv pentru care ar trebui să te prezinți la un consult oftalmologic ar fi apariția vederii încețoșate la aproape. Constați că vrei să citești ceva și nu mai vezi literele mai mici. Constați că trebuie să îndepărtezi materialul pe care îl citești de tine. Carte, telefon, tabletă, Kindle, nu contează. Este momentul să admiți că ai depășit o anumită vârstă și ar trebui să vii la un oftalmolog pentru corectarea vederii la aproape. Al treilea motiv și unul destul de important este momentul în care te trezești cu ochii roșii sau roz. Nu mai au culoarea lor albă, normală. Cu sau fără apariția altor simptomatologii. În momentul în care conjunctiva este roșie, în momentul în care ochiul este roșu, este bine să te prezinți la un oftalmolog. Cauzele acestui ochi roșu pot fi de la cauze alergice până la cauze infecțioase, de la cauze traumatice până la cauze de expunere solară. Deci nu ezita să te prezinți la un oftalmolog. 4. Ai început să nu mai vezi noaptea bine. Ai început să nu mai vezi noaptea la distanță. Ai început să nu mai vezi noaptea să conduci cum trebuie. Depinde de vârstă și depinde de condiția pe care o poți avea. Dar cum aceasta nu se poate decela decât printr-un consult oftalmologic, ar fi cazul să te prezinți la un oftalmolog. Ai senzație de nisip în ochi. Ai senzație de un ochi uscat. Ai senzație de ochi îngreunat și obosit. Probabil că stai prea mult în fața calculatorului sau probabil că stai prea mult în lumina artificială. Probabil că folosești foarte mult telefonul sau citești foarte mult. Asta se poate datora unui sindrom de ochi uscat, ce poate apărea din mai multe motive. Printr-o calitate proastă a lacrimilor sau o cantitate scăzută a lacrimilor. Deci, ar fi bine, pentru un diagnostic corect și un tratament corect, să te prezinți la oftalmolog. 6. A apărut din senin un moment în care ai început să lăcrimezi excesiv. Nu vorbim de lăcrimarea excesivă în lumină puternică, solară sau nu. Nu vorbim de lăcrimarea excesivă de iarnă, datorată tot luminii puternice sau aerului rece și a vântului care ajută la evaporarea filmului lacrimal. Vorbim de evaporarea lacrimilor în casă. Vorbim de momentul în care lăcrimezi foarte mult în interiorul casei tale, când lăcrimezi foarte mult dimineața când te trezești. Este o cauză ce poate apărea datorită multor factori. De la un reumatism articular până la o ocluzie de canale lacrimale, inclusiv o stenoză de puncte lacrimale. Deci, pentru un tratament corect, ar fi bine să te prezinți la un oftalmolog. 7. Există momente în care unii oameni încep să perceapă o sensibilitate, chiar o hipersensibilitate la lumină. Nu mai suportă lumina. Acest lucru se poate datora de la cauze oftalmologice până la cauze neurologice multor factori. De obicei, apariția bruscă a acestui semn este semn de urgență și ar fi bine să te prezinți într-o secție de gardă, într-o secție de urgență oftalmologică, într-un spital de urgență care să aibă și oftalmologie și neurologie. Sau poate chiar și neurochirurgie. Deci nu ezita să te prezinți la medic. 8. Ai aflat de curând că suferi de o boală ce poate influența vederea, ce poate influența indirect sau direct ochiul. Cum ar fi diabetul zaharat, cum ar fi reumatismul articular, cum ar fi hipercolesterolemia. Ar fi bine să te prezinți la un oftalmolog, pentru că aceste boli pot duce la deficiențe mari vizuale și la probleme apărute și netratate, ce pot fi ireversibile și pot strica definitiv vederea. 9. Ai început brusc să vezi dublu? Nu e bine deloc. Dacă le vezi pe amândoi, atunci va trebui să te prezinți de urgență la oftalmolog. Nu este de joacă. Nu ezita să te prezinți la un consult. 10. Ai început să vezi pete sau din când în când vezi flash-uri, fulgere. Nu este de glumă. Astea pot apărea în multe condiții. Deci ar fi cazul, nu e foarte urgent, dar ar fi cazul să te prezinți la un oftalmolog.
Prezintă-te la un consult pentru a ști exact care este cauza și pentru a avea parte de tratamentul corect. 11. Și de altfel cea mai importantă din punct de vedere al urgențelor oftalmologice. Ai suferit un traumatism ocular, indiferent de natura lui, fizică, chimică, mecanică, adică ai tăiat cu flexul și te-a lovit ceva în ochi, ai spart faianță sau un geam și te-a lovit ceva în ochi, ai fost lovit de cineva în ochi, ți-a sărit detergent în ochi, ai expus ochii prea mult la soare, nu contează, indiferent de mecanismul traumatic apărut. Nu încerca să te tratezi singur acasă. Du-te de urgență la un oftalmolog. Nu este de joacă. Vederea este foarte importantă.